cânta, tari la li la la, mestecând mămăliga, tari la la. Păi m-a învățat așa de bine, tari la li la la, să te înveselesc pe tine, tari la la. Iar fac mâncare, că e izolare, iar fac mâncare, până la liberare. Ia uitați-vă ce mămăliguță bună fac eu, Doamne, Doamne! De când sunt în pandemie, tari la li la la, stau numai în bucătărie, tari la la. Fac mâncare la foc mare, tari la li la la, și visez la liberare, tari la la. Iar fac mâncare până la liberare, iar fac mâncare, că sunt izolare. Și găuna! Mămăligă cu mușdei, tari la li la la, trece timpul vrei, nu vrei, tari la la. Mămăliga în izolare, tari la li la la, nu mere fără cântare, tari la la. Stau în izolare, iar fac mâncare, iar fac mâncare, până la liberare, până la liberare. Mămăliga e gata, acum o punem repede, să vă arăt și cum o pun, nu? Pe cupător. Hai repede cu mămăliga, oare se poate tăia coața? Ia, mămăliga, mămăligă cu mușdei, tari la li la la, îți dau mămăligă, vrei, nu vrei? Vrei, nu vrei, îți dau mămăligă, dragule. Dragii mei, pentru astăzi v-am pregătit o mămăligă cu smântână și cu brânză. Ia uitați-vă, smântâna e aici, o punem lângă mămăliguță și brânzica o răzărim peste ea, așa tradițional. Păi mămăligă cu smântână, tari la li la la, ca să aveți o viață bună, tari la la. Păi mămăligă cu mușdei, tari la li la la, trece vremea, vrei, nu vrei. Ei, dragii mei, ce ziceți? Cum arată? Aștept comentarii.